La mulți ani, România! Vă salut cu acest prilej a aniversarea a 103 ani după unificarea României în 1918. Pentru noi, ca ambasadorul britanic la București, am un prilej important și o onoare să fiu o parte dintre podul care unește țările noastre. Dar mai avem 1 milion de cetățeni români în Marea Britanie care reprezintă parteneriatul strategic nostru. Este o poziție pentru mine în această țară cu multe provocări și multe preocupările împărțite. Știți că la Glasgow în noiembrie am făcut un mare summit care avea ca scopul combaterea problemelor climatice care există astăzi și vor fi încă mai grave în viitor. Asta va fi, vă jur, un aspect foarte important al cooperării noastre între țările noastre în anul viitor. Încă o dată, la mulți ani, vă doresc o sărbătoare foarte frumoasă. La mulți ani!